Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Dumnezeu să te binecuvinteze. Nu risca să te lupți cu Dumnezeu fără să-ți dai seama. Voi încerca în această dimineață un lucru destul de greu, și anume să-ți arăt din Scriptură cum mulți care zic că sunt creștini se luptă împotriva lui Hristos fără să-și dea seama. Conștiință, poporul pierde din lipsa de cunoștință. N-am obicei să spun acest lucru, dar dacă vei asculta și vei fi cercetat sau ochii ți se vor deschide sau vei fi încurajat, vei fi îmbărbătat, mai gândește-te măcar la încă un suflet care poate să fie binecuvântat, care poate să fie încurajat, care poate să iasă din confuzie și să fie liber. Nu pastra pentru tine, mai trimite la altcineva. Cu siguranță te va mulțumi. Dacă nu astăzi, mâine te va mulțumi. Dacă nu mâine, poate chiar peste un an. Nu există nimic nou sub soare. Ce a fost e ceea ce se întâmplă. Și aș vrea să mă uit la un verset în particular. E un singur verset, de fapt. Și totuși, până ajungem la acest verset, o să pregătesc terenul. Dar vreau să-ți prezint cum în epoca noastră, în creștinismul modern, putem să ne împotrivim lui Dumnezeu fără să știm. Oare așa ceva s-a întâmplat în Scriptură? Cum să nu? Dar pentru a nu fi lung, vreau doar să mă duc la o împrejurare foarte specifică, unde vedem Dumnezeu lucra extraordinar prin apostol. În Faptele Apostolilor 5, versetul 12, Biblia zice așa: prin mâinile apostolilor se făceau multe semne și minuni în norod. Știi că e sâmbătă, da? Deci o să ai bonus de proteine. Voi fi lung astăzi, îți garantez. Sunt zile unde nu mă aștept să fiu lung, dar la ce am de împărtășit voi fi lung. Dar nu lung pentru a fi lung. Lung pentru că ceea ce vreau să împărtășesc cu tine este critic, este extrem de important. Nu vrei să fii în poziție unde te împotrivești lui Dumnezeu fără să știi. Nu vrei. Nu este o poziție unde vrei să fii. Biblia zice, deci se făceau multe minuni prin apostol. Toți stăteau împreună în pridvorul lui Solomon și niciunul din ceilalți nu cuteza să se lipească de ei, dar norodul îl lauda cu gura mare. Au impus respect. Versetul 14. Numărul celor ce credeau în Domnul, bărbați, femei, se măra tot mai mult. Deci vezi, este o legătură între manifestarea puterii lui Dumnezeu, da? Multe minuni se făceau prin mâinile apostolilor, deci puterea și creșterea numerică. Și la 15, Biblia zice, până acolo că scoteau pe bolnavi chiar pe ulițe și îi punea pe paturi și pe așternuturi, pentru că atunci când va trece Petru, măcar ca umbra lui să treacă peste vreunul din ei.
Dar mulțimea de asemenea alerga la Ierusalim, din cetate vecine, și au duceau pe cei bolnavi și cei chinuiți de duhuri necurate și toți se vindecau. O, slavă Domnului! Însă, marele preot și tot ce erau împreună cu el, adică partida saducheilor, s-au sculat plin de pism. Au pus mâinile peste apostol, i-au aruncat în temniță de obște. Dar un înger al Domnului a deschis ușile temniței noaptea, i-a scos afară și le-a zis: duceți-vă, stați în templu și vestiți norodului toate cuvintele vieții acesteia. Da. Când au auzit ei aceste vorbe, au intrat dis de dimineață în templu și au început să învețe pe norod. Marele preot și cei ce erau cu el au venit pe neașteptate, au adunat soborul și pe toate bătrânima fiilor lui Israel și au trimis la temniță să aducă pe apostol. Aprozi la venirea lor, nu i-au găsit în temniță, s-au întors și au spus astfel: temnița am găsit-o încuiată, cu toată grija, și pe păzitor, stând în picioare la ușă. Dar când am deschis, n-am găsit pe nimeni înăuntru. Slavă Domnului! Slavă Domnului! Care scoate din temnițe unde întunericul vrea să ne arunce. Când a auzit aceste vorbe, capitanul templului și preoți, cei mai de seamă, au rămas înmărmuriți și nu știau ce să creadă despre apostol și despre urmăririle acestei întâmplări. Cineva a venit și le-a spus: iată că oameni pe care le-ați băgat în temniță stau în templu și învață pe norod. Atunci capitanul templului a plecat cu apros și au adus, dar nu cu silă, căci se temeau să nu fie ucis cu pietre de norod. După ce i-au adus, i-au pus înaintea soborului și marele preot i-a întrebat altfel: nu v-am poruncit noi cu tot din adânsul să nu învățați pe norod din numele acesta? Și voi, iată că ați umplut Ierusalim cu învățătura voastră și căutați să aruncați asupra noastră sângele acestui om. Petru și apostol ceilalți drept răspuns i-au zis: trebuie să ascultăm mai mult de Dumnezeu decât de oameni. Există momente, frate, există momente, soră, unde trebuie să te uiți la un preot, unde trebuie să te uiți la un pastor, unde trebuie să te uiți, la nu știu ce poziție religioasă și să-i spui: mai bine ascult de Dumnezeu decât de ce zici tu. Și apostol au fost dus în această poziție. Nu este nimic nou sub soare. Va veni un moment unde va trebui să spui asta la un pastor, să spui asta la un preot, să fie asta la cum îi numesc eu, un fruntaj, nu eu, Scriptura, un fruntaj de sinagog. Să zic: mai bine să ascult de Dumnezeu decât de tine. Dumnezeu părinților noștri a înviat pe versetul 3 pe Iisus, pe care voi l-ați omorât atrănându-l pe lemn. Pe acest Iisus Dumnezeu l-a înălțat cu puterea lui și l-a făcut Domn și Mântuitor, ca să dea lui Israel pocăința și iertarea păcatelor. Noi suntem martori aceste lucruri, ca și Duhul Sfânt pe care l-a dat Dumnezeu celor ce ascultă de El. Când a auzit ei aceste vorbe, îi taia inima și s-au sătuit să-i omoare. Nu mai puteau să reziste. Dar Biblia zice, versetul 34, dar un fariseu numit Gamaliel, un învățător al legii, prețuit de tot norodul, s-a sculat în picioare în sobor și a poruncit să scoată puțin afară pe apostol. Apoi le-a zis: bărbați izraeliți, luați seama bine ce aveți de gând să faceți oamenilor acestora. Asta a fost un om, totuși, un om înțelept. Au propovăduit un mesaj care nu le convenea. L-ați prins, l-ați pus în închisoare. Nu vă explicați cum au ieșit de acolo și continuă să predice. Când îi confruntați, ei vă zic: mai bine ascultăm de Dumnezeu decât de voi. Bineînțeles, majoritatea când au auzit asta, au vrut să-i omoare. N-au suportat asta. Dar unul dintre ei vine și zice: stați un pic. Luați bine seama ce aveți de gând să faceți oamenilor acestora. Pentru că s-a dat seama ce
ce era gândul lor. Și zice așa, că și de mult s-a evit Teudă care zicea că el este ceva și la care s-au alipit aproape 400 de bărbați. El a fost omorât și tot ce îl urmaseră au fost risipiți și nimicit. După el s-a evit Iuda Galileanul pe vremea înscrierii și a tras mult norod din partea lui. A pierit și el și tot ce îl urmaseră au fost risipit. Și acum eu vă spun, nu mai necăjit pe oamenii aceștia și lăsați-i în pace. Ai. Mai întâi le zice să aveți grijă ce vreți să faceți cu ei. Apoi le zice, uitați ce s-a mai întâmplat. Nu mai necăjiți acești oameni. Zice, să-i lăsați în pace. Dacă încercarea sau lucrarea aceasta este de la oamenii, se va nimici. Dar dacă este de la Dumnezeu, deci Gamaliel a acceptat opțiunea, a acceptat posibilitatea ca această mișcare, ca această învățătură poate să fie de la Dumnezeu. În asta a fost înțelepciunea lui. Zice așa, dar dacă este de la Dumnezeu, nu veți putea nimici. Să nu vă pomeniți că luptați împotriva lui Dumnezeu. Asta dă un om înțelept. Și Biblia zice, i-au ascultat de el și după aceea au chemat apostol, au pus să-i bată cu nuiele, i-au oprit să vorbească în numele lui Iisus și le-au dat drumul, toți s-au încapăținat. Da? I-au bătut cu nuiele, din nou a zis, nu mai vorbi despre numele lui Iisus. Iată un text unde vedem clar oameni religios, da? Oameni de frunte, lideri religios, oameni care știau Tora, care se puneau în poziție să se lupte împotriva lui Dumnezeu. Și slava Domnului, unul dintre ei l-a zis, lăsați-i în pace. Dacă e de la oamenii, se va termina asta. Dar dacă este de la Dumnezeu, numărul 1, nu veți putea să opriți asta. Numărul 2, vă puneți în poziție să vă împotriviți lui Dumnezeu fără să vă dați seama. Este foarte greu să ne vedem în Scriptură. Deși ar trebui să ne vedem în Scriptură. Dar nu este totdeauna simplu. Mai ales când e vorba de o imagine sau reflectul care ne trimite oglinda cuvântului Dumnezeu, nu este caracterul pozitiv, dar este caracterul negativ sau este cineva care face ce nu ar trebui. Ne este mai ușor să ne vedem în cei care sunt, hai să zic, din partea lui Dumnezeu. Dar vreau să spun că nu este nimic nou sub soare. Domnul Iisus la un moment dat, hai să mă duc direct la un context unde și de acolo este versetul care mă interesează, un verset, da. Contextul este vindecarea orbului în Ioan capitolul 9, da? Avem această scriptură, ia timp de a vorbi, de a relata vindecarea unui orb de naștere. Da? Biblia zice așa, la versetul 5, după ce se
pomenește despre acest orb. La versetul 1, când trecea Iisus, a văzut un orb din naștere, apoi ucenicii au pus o întrebare. Iar la versetul 5 citim, când Sfântul Lume sunt lumina lumii. După ce a zis aceste vorbe, a scuipat pe pământ și a făcut tina din scuipat, apoi a uns ochii orbului cu tina aceasta și a zis, du-te, spală-te în scaldătoarea Siloamului, care te-a almăcit înseamnă trimis. El s-a dus, s-a spălat și s-a întors, văzând bine. Vecini ce-l cunoscuseră mai înainte ca cerșetori ziceau, nu este acesta cel ce ședea și cerșea? Unii ziceau, el este, alții ziceau, nu, dar seamănă cu el. Și el însuși zicea, eu sunt. Oh, Doamne, Dumnezeu să schimbe așa viața mea și să schimbe așa viața ta, că oameni să se certe. Unii să spună, oare nu este el, nu este ea? Alții să spună, nu este el, doar seamănă. Și tu să spui, ba da, eu sunt, doar că Iisus s-a atins de viața mea. Slavă Lui! Deci i-au zis, cum ți s-au deschis ochii? El a răspuns, omul acela care îi se zice Iisus a făcut tină, mi-a uns ochii și mi-a zis, du-te la scaldătoarea Siloamului și spală-te. M-am dus, m-am spălat și mi-am capătat vederea. Unde este omul acela? L-au întrebat ei, el a răspuns, nu știu. Au adus la farisei pe cel ce fusese orb mai înainte. Și era o zi de sabat când făcuse Iisus tina și a deschis ochii. Din nou farisei l-au întrebat și ei cum a capătat vederea și le-a zis, mi-a pus tina pe ochii, m-am spălat și văd. Atunci unii din farisei au început să zică, omul acesta nu vine de la Dumnezeu pentru că nu ține sabatul. Nu e nimic nou sub soare. Aș vrea să spun un lucru. Nu toți despre care ai auzit, că mai ales în epoca asta cu social media, mult le place să spună asta nu e de la Dumnezeu, asta nu e de la Dumnezeu, cu tare nu e de la Dumnezeu, cu tare nu e de la Dumnezeu, dar bineînțeles doar ei sunt de la Dumnezeu. Aș vrea să spun, nu toți despre care ai auzit că nu sunt de la Dumnezeu, chiar nu erau de la Dumnezeu. Trebuie să existe oameni care sunt de la Dumnezeu, dar despre care se spune că nu sunt. Pentru că chiar și stăpânul nostru Iisus Hristos a fost acuzat că scoate demoni prin puterea Belzebub. A fost acuzat că nu e de la Dumnezeu. Prea mulți copii al lui Dumnezeu cad din această capcană. Aud că, cu tare a zis, cu tare asta nu e de la Dumnezeu. Și înseamnă că așa e. Iată aici niște oameni religioși, niște oameni de frunte, îl acuză pe Domnul Iisus și spun, acesta nu e de la Dumnezeu. Când de fapt era de la Dumnezeu. Nu e nimic nou sub soare. Se întâmplă și astăzi. Oameni care acuză pe alții că ăștia nu sunt de la Dumnezeu. Când de fapt sunt de la Dumnezeu. Acum sunt chiar care nu sunt. Dar sunt de care sunt de la Dumnezeu. Dar din motive, exact motive care le găsim și în Scriptură, vor fi acuzat că nu sunt de la Dumnezeu. Da? Deci nu e nimic nou. Omul acesta nu vine de la Dumnezeu pentru că nu ține sabatul. Omul acesta nu e de la Dumnezeu pentru că nu face ca și noi. Asta nu este un argument solid. Nu poți să zici că cineva nu e de la Dumnezeu doar că nu are cultura lui bisericească sau manifestările lui nu sunt exact cum le ai și tu în biserică. Asta nu este un motiv să spui că un om nu este de la Dumnezeu. Dar uite, mulți se limitează la asta pentru a zice, uite, ei fac așa, ei sunt diferiți, ei au asta, noi nu permitem așa ceva, înseamnă că ei nu sunt de la Dumnezeu, nu. E prea simplu. E prea simplu pentru că, uite, acolo a fost manifestarea asta. Noi nu avem aceste manifestări.
Noi suntem de la Dumnezeu, ei nu sunt de la Dumnezeu, că uite ce manifestări au. E prea simplu. E prea simplu. Apoi mi se pare ciudat. Ok. Nu ți se pare ciudat cineva să scuipe, să facă tină cu scuipat și să bage în ochi unui om? Nu ți se pare ciudat? E foarte normal. Nu e așa că e procedura standard, nu? Și dacă te duci la spital, o practică chiar și astăzi. Nu e așa? Bineînțeles că nu. Și aici vreau să ajut pe cineva. Nu tot ce este ciudat este de la diavol. Citește bine Scriptura ta. O să vezi multe lucruri ciudate care nu sunt de la diavol. Care autor este chiar Dumnezeu El însuși. Deci doar pentru că ceva este ciudat, nu înseamnă neapărat că e de la diavol. În fine. Deci, acest om nu vine de la Dumnezeu pentru că ține sabatul. Totdeauna vor fi, când un om deranjează în modul lui de a vorbi, în modul lui de a prezenta pe Dumnezeu, dacă o face într-un mod diferit, automat deranjează. Doar pentru că este diferit. Și automat se vor ridica unii care o să spună, ăsta nu e de la Dumnezeu. Că nu face ca noi. Dar asta nu este un argument solid. Alții ziceau, cum poate un om păcătos să facă asemenea semne? Slava Domnului pentru cei care încă folosesc creierul lor. Încă se mai gândesc. Dar stați un pic. Voi ziceți că nu e de la Dumnezeu. Cum poate atunci să facă asemenea semn? O întrebare care mulți creștini ar trebui să spună și astăzi. Când acuză unele persoane că nu sunt de la Dumnezeu. Și atunci, și totuși acele persoane au făcut anumite lucruri dovedite. Unde oamenii au fost vindecați, oamenii au fost eliberați. Trebuie pus această întrebare. Ok, dacă ei sunt chiar așa păcătos, cum de s-a întâmplat asta? Cum de ajută oamenii? Cum de oameni se pocăiesc la Hristos? Există un moment unde trebuie să realizăm că lucrurile spirituale nu e vorba de preferințele noastre. Fiecare are preferințe, este normal. Dar trebuie să facem diferența între preferințele noastre și standardul al lui Dumnezeu, care nu este tot și un același lucru. Hai să ajung la versetul care mă interesează. Iar așa a întrebat pe Orb, tu ce zici despre el în privința faptului că ți-a deschis ochi? Este proroc, la răspuns el. Iudeii n-au crezut că fusese orb și capabil de vedere până n-au chemat pe părinții lui. Nu e nimic nou sub soare. Există cineva care poate o să vină să spună cum Dumnezeu l-a vindecat. Și vor exista oamenii, adică mă refer care zic că cred în Dumnezeu, dar care nu vor crede că chiar omul a fost bolnav și chiar Dumnezeu l-a vindecat miraculos. Nu e nimic nou sub soare. Mai sunt oameni care, chiar dacă vine cel care era bolnav și zice, eram așa și Dumnezeu m-a vindecat, sunt așa cum. Nu vor zice, nu se poate, nu te crede. Și vedem aici farisei care n-au crezut, au chemat părinții lui. Și când au venit părinții, i-au întrebat, acesta este fiul vostru, care spuneți că s-a născut orb. Cum de vede acum? Drept răspuns, părinții lui a zis, știm că este fiul nostru și că s-a născut orb. Dar cum vede acum? Sau cine a deschis ochii? Nu știm. Întrebați pe el, este în vârstă, el singur poate vorbi ce îl privește. Părinții lui, și aici vreau să ajung. Aici e versetul unde vreau să ajung. Biblia zice așa, părinții lui au zis aceste lucruri pentru că se temeau de iudei
Căci iudeii o tăriseră acum că dacă va mărturisi cineva că Iisus este Hristosul, să fie dat afară din sinagogă. Ai. Când citești acest verset, la prima vedere, te gândești că a fost un incident istoric. Te gândești a fost ceva care s-a întâmplat atunci. Însă când te uiți mai atent și mai adânc și la ce se petrece, îți dai seama că e ceva care se repetă și în zilele noastre. Hai să mai citesc. Părinții lui au zis aceste lucruri pentru că se temeau de iudei. Există o teamă, deci exista o intimidare. Te întreb, intimidările religioase există în zilele noastre? Sau dacă prefer să numesc manipulările religioase. Unde ți se spune, nu folosi creierul tău, tu repete ca un papagal tot ce zicem și dacă nu repet ca noi, dacă nu zici ca noi, vine amenințare. Vine amenințare. Trebuie să zici ca noi, ca un papagal. Chiar Dumnezeu nu face asta cu noi. Dumnezeu ne prezintă cuvântul, dar ne lasă să gândim și să hotărâm noi. Dar unii vor să fie mai mare decât Dumnezeu. Nu vor să lase copiii lui Dumnezeu să gândească pentru ei. Nu este corect. Părinții orbului s-au temut. Pentru că în sinagogă, pentru că în biserică s-au hotărât. S-au hotărât ceva. În biserică s-a vorbit ceva. Și ce anume s-a vorbit? De ce se temeau? Au hotărât ca cineva mărturisi că Iisus este Hristosul, să fie dat afară din sinagogă. Și ei nu vreau să fie dat afară din sinagogă. De aceea ar trebui să spun aici, noi nu știm. Pentru că le era frică să mărturisească că Iisus este Hristosul. Nu-ți spun nimic nou dacă îți spun când Biblia vorbește despre Iisus Hristos. Hristos nu este prenumele lui, da? Hristosul este un titlu. Hristosul este un titlu. Hristos înseamnă, hai să Hristos nu este prenume. Hristos este un titlu care înseamnă Mesia, care înseamnă cel uns. Hristos, cel uns, cel care a primit ungerea. Deci dacă cineva mărturisește că Iisus e cel care a primit ungerea, să fie dat afară din biserică. Hai să mergem un pic mai departe, să vedem implicația ceea ce au zis ei atunci în sinagogă. Să vedem că ce au zis ei atunci nu e nimic nou sub soare. Încă ecoul există în unele biserici astăzi. Unde dacă mărturisești că Iisus este Hristosul, vei fi dat afară. Vei avea probleme. Dacă zic Iisus este Hristosul, deocamdată nu sună ciudat. De fapt, tu spui, nu, frate Glenn, orice biserică recunoaște că Iisus este Hristosul. Orice biserică recunoaște că Iisus este Mesia.
Dar și ce zice Dumnezeu la un moment dat? Zice, poporul acesta mă cinstește cu gură, dar inima este departe. Vreau să-ți arăt, e posibil că cineva să spună că Iisus este Hristosul, dar cu faptele lui să spună că Iisus nu este Hristosul. Cineva să spună Iisus Hristos și totuși cu ceea ce spune el, contrazice și spune de fapt că Iisus nu este Hristos.